ce bine că ne-am întâlnit în noaptea sfântă dintre ani, ca să ne spunem în sfârșit hai să trăiești și la mulți ani. Ce bine că te-am întâlnit, să bem o cupă aici în doi și să ne spunem un cuvânt, dar să rămână între noi. Trec, anii trec, pe calea lor netulburată, suntem și acum surâzători ca altădată. Am să-i adun într-un pahar deocamdată și-am să-i privesc ca pe o lumină fermecată. Trec, anii trec, e treaba lor, nu-i treaba noastră. Noi suntem tot ca două flori la o fereastră. Unde-ai văzut o floare așa, mare sau mică, cu nume cert și atât de rar cum e pitică? Mai știi clipa când ne-am cunoscut? Eram doi studenți în institut. Aveai părul negru și bogat? Da, dar și tu erai și un prim adevărat. Student, studiai și un alt concept de amor cu o fată de la drept, a? Lasă că și tu studiai peste măsură, visând la una de la arhitectură. Întâlneam cu ea seara după terminarea cursului, nu? Dar ce e, ziua n-avea cursuri? Ah, ba da, da, ziua nu se putea cu restaurantele și cofetăriile alea deschise, nu? Așa că seara era deschis în Cismigiu. Ți-amintești, Iura? Eram doi studenți săraci, dar îndrăgostiți. Vezi tu, pentru mine dragostea este un nu știu ce, care vine de nu știu unde, și se sfârșește, dar cine știe cum. Simitic, o fată tânără nu e niciodată disperată în așteptarea unei mari iubiri. Între timp se poate și mărita. Dar să știi că eu am fost întotdeauna ghinionist. De câte ori am întâlnit o fată care mi-a plăcut, era măritată. Iar dacă nu era măritată, era meu osurat. La teatru, la teatru, studenți când am fost, știam teoria, noi doi pe de rost. Știam despre Shakespeare, Otello priam, și pe Caragiale, și noaptea visam. Știam de Goldoni, de Cehov știam, și de lăptăria la care mâncam. Știam exerciții trecute în program, știam și ce fete colege aveam. La teatru, la teatru, studenți când am fost, n-aveam o lețcaie, țineam numai post. O pâine la masă, cu poftă serveam, și-o gaură mare în ghete aveam. Și inima noastră într-una bătea, și scândura șenei la ea ne chema. Că șena-n-i viața, e tot ce noi știm, ea e pescărușul etern și sublim. Ea e pescărușul etern și sublim.